Acest curs este doar unul dintre produsele incluse în proiectul DigiFast dezvoltat de Ready Serbia, Inovațiu Biuras Lituania și Amrita Ungaria. Acesta se bazează pe concluziile raportului privind competențele digitale ale tinerilor și cerințele industriei, realizat cu diferite grupuri țintă din 4 țări europene. În lumea marketingului modern, mașinăria de luare a deciziilor nu mai funcționează eficient fără combustibilul pe bază de date. Fiecare cifră, fiecare metrică reprezintă o mică bucată din puzzle-ul comportamental al consumatorilor și, decodificate corect, acestea pot transforma strategiile de marketing din simple ghicitori în campanii precise, targetate și remarcabil de eficiente. Decodificarea traficului web. Traficul pe site-ul web este mai mult decât un număr. Este o fereastră spre modul în care consumatorii descoperă și interacționează cu brandul dumneavoastră. Analizând traficul pe site, puteți înțelege nu doar câți oameni vizitează site-ul, dar și cum au ajuns ei acolo. Sunt ei rezultatul unei căutări organice, al unui click pe o reclamă plătită sau al unei referințe din social media. De exemplu, dacă observați un pic de trafic care provine din social media, ar putea fi timpul să reevaluați și să intensificați prezența și activitățile pe acele platforme. Semnificația ratei de respingere. Rata de respingere oferă insights despre prima impresie pe care site-ul dumneavoastră o lasă vizitatorilor. O rată de respingere ridicată poate fi un semnal de alarmă, indicând că pagina pe care aterizează vizitatorii nu este relevantă sau nu este suficient de angajantă. Prin urmare, este crucial să analizați paginile cu rate de respingere ridicate și să experimentați cu diferite modificări, cum ar fi îmbunătățirea calității conținutului sau a designului, pentru a vedea ce reduce această rată. Acest lucru ar putea însemna reorganizarea unei pagini de aterizare pentru a face call to action-urile mai vizibile sau pentru a asigura că pagina oferă exact informațiile pe care le caută vizitatorul. Explorarea ratei de conversie. Rata de conversie este, poate, cea mai directă indicație a succesului unei campanii de marketing sau a eficacității unei pagini de aterizare. Nu este suficient să atrageți vizitatori pe site. Scopul final este să-i convertiți în clienți sau lead-uri. Monitorizarea ratelor de conversie de pe diferite pagini vă permite să identificați ce funcționează și ce nu. Dacă o anumită pagină are o rată de conversie scăzută, poate fi necesar să ajustați mesajul, oferta sau chiar să simplificați procesul de checkout. Social media. Construirea unei prezențe digitale prin intermediul rețelelor sociale implică valorificarea diferitelor platforme pentru a interacționa cu publicul acolo unde acesta petrece o perioadă semnificativă de timp. Este vorba despre crearea și partajarea de conținut care rezonează cu publicul dumneavoastră țintă, încurajarea comunității și stimularea implicării. Strategiile cheie includ identificarea platformelor potrivite în funcție de locul în care publicul dumneavoastră este activ, postarea constantă de conținut relevant și atractiv, utilizarea de elemente multimedia, cum ar fi imagini și videoclipuri, și interacțiunea cu adepții prin comentarii, mesaje și distribuiri. Social media oferă de asemenea opțiuni de publicitate direcționată pentru a ajunge la anumite categorii demografice, sporind vizibilitatea și generarea de lead-uri. Analiza regulată a indicatorilor de implicare ghidează rafinarea strategiilor pentru impact optim. Metrici de implicare în social media. Social media nu este doar despre numărul de like-uri și share-uri, ci despre a înțelege ce rezonanță are conținutul cu audiența. Analizând aprecierile, comentariile și share-urile, puteți obține o imagine clară a tipurilor de conținut care funcționează cel mai bine. De exemplu, dacă videoclipurile scurte generează un angajament mult mai mare decât postările text, aceasta este o indicație clară că audiența dumneavoastră preferă conținut vizual și ar trebui să ajustați strategia de conținut în consecință. Reach și implicare, un duo dinamic în social media. Reach-ul în social media vă spune câți oameni unici văd conținutul, dar când este de analizat împreună cu metricile de implicare, vă oferă o perspectivă asupra eficacității conținutului în captarea atenției. Un reach mare cu implicare scăzută ar putea indica faptul că, deși conținutul este văzut de mulți oameni, nu este suficient de interesant sau relevant pentru a stârni o reacție. Acesta este un semnal că trebuie să revizuiți elementele creative sau mesajele folosite. Înțelegerea valorii pe durata de viață a clientului. Customer Lifetime Value
este o proiecție a venitului total pe care un client îl poate genera de-a lungul relației sale cu brandul. Cunoașterea CLV vă ajută să identificați care clienți sunt cei mai valoroși pe termen lung și să vă orientați eforturile de marketing pentru a maximiza aceste relații valoroase. Acest lucru poate însemna oferirea de recompense pentru loialitate sau personalizarea comunicațiilor pentru a crește retenție. Modelarea atribuirii pentru o viziune completă. Modelarea atribuirii este esențială pentru a înțelege cum contribuie fiecare punct de contact în parcursul clientului la conversie. Într-un peisaj digital complex, unde un client poate interacționa cu brandul dumneavoastră prin mai multe canale înainte de a face o achiziție, înțelegerea rolului fiecărui canal ajută la optimizarea cheltuielilor și la maximizarea impactului fiecărui canal de marketing. De la date la acțiuni concrete. Capacitatea de a identifica tendințe și modele în datele pe care le colectați vă permite să anticipați nevoile și comportamentele clientului, ajustându-vă strategiile în consecință. De exemplu, recunoașterea unui model în care traficul pe site crește în anumite perioade ale anului vă poate permite să planificați campanii specifice care să capitalizeze pe aceste vârfuri. Testarea, optimizarea și personalizarea. A/B testing vă permite să comparați diferite versiuni ale paginii dumneavoastră pentru a determina care elemente conduc la cele mai înalte rate de conversie. Aceasta poate fi o tactică puternică pentru a vă asigura că site-ul dumneavoastră este cât mai eficient posibil. În același timp, folosirea datelor pentru a personaliza experiența utilizatorilor pe site-ul web sau în campaniile de email marketing poate crește semnificativ angajamentul și satisfacția clientului. Prioritizarea bazată pe date. În cele din urmă, o abordare strategică a marketingului presupune utilizarea informativă a datelor pentru a aloca resursele acolo unde au cel mai mare impact. Analiza datelor vă permite să vedeți ce canale și ce strategii generează cele mai bune rezultate, permițându-vă să focalizați bugetul și eforturile acolo unde contează cel mai mult. Învățând să decodificați și să utilizați datele în mod eficient, nu doar că îmbunătățiți performanța campaniilor existente, dar deveniți și un strateg mai capabil, pregătit să navigheze peisajul complex al marketingului digital contemporan. Aceasta este arta și știința decodificării datelor în marketing, o combinație potentă de analiză riguroasă și creativitate strategică. Abordând continuu decodarea datelor, un aspect crucial este evaluarea și recalibrarea periodică a metodelor de analiză utilizate. Într-un mediu digital în continuă schimbare, algoritmi care erau eficienți acum un an pot fi acum depășiți datorită noilor tendințe de consum sau schimbărilor în algoritmi de căutare și comportamentul pe rețelele sociale. De aceea, este vital să avem o abordare adaptivă și flexibilă care să permită ajustări rapide și eficiente. Acest lucru implică testarea continuă a noilor metode de analiză și a uneltelor pentru a asigura că rămânem la curent cu cele mai bune practici din industrie și maximizăm impactul strategiilor de marketing. Pe lângă adaptabilitate, un alt aspect esențial este integrarea și sincronizarea datelor din diverse surse pentru a obține o viziune holistică asupra performanței campaniilor. Prin centralizarea datelor din rețelele sociale, traficul web, campaniile de email marketing și alte canale, putem identifica sinergii și discrepanțe care ne oferă o imagine completă asupra eficacității activităților noastre de marketing. Această abordare integrată ne ajută să optimizăm campaniile în mod continuu și să alocăm resurse acolo unde au cel mai mare impact. Pentru a sprijini aceste eforturi, este esențial să dezvoltăm competențele echipei de marketing în analiza și interpretarea datelor. Prin programe de formare și dezvoltare profesională continuă, ne putem asigura că membrii echipei sunt echipați cu cele mai noi unelte și metode de analiză, crescând astfel capacitatea organizației de a răspunde rapid și eficient la provocările pieței. Acest pas nu doar că îmbunătățește performanța individuală, dar contribuie și la o mai bună colaborare interdepartamentală, esențială pentru implementarea cu succes a strategiilor bazate pe date.